Episodul de astăzi ne jucăm Rocket Demon, că altceva nu ne jucăm. Da, am jucat Minecraft, numai că episod de vizionare, wow! În fine, astăzi o să ne jucăm cu... Vezi, mamă, ăsta cine-i Nahahara asta? Și unde e Lilo? Bă, cât trai ca ăștia! Da, ce să găsesc prietenul? Vreau să bat un strike astăzi. Spart. Spart. Sunt țară aici. Nu știu ce vreau de la... Adică știu ce vreau de la mulțime. Da. Bă, dar ce vrea? Bă, toți fac team! Da, pentru ăștia o să-mi trebuiască ceva instant. Așa. E greu, să... Adică, părerea mea, e greu să reacționez cu site-ul. Nu știu, când filmez atâta lag am. Nu vreau să film... Bă, eu vreau să bat strike. Lasă-mă fără în pace. Da, am prins. What? Ce-a fost aia? Bă, eu nu înțeleg jucătorii ăștia cu acasă. Sunt așa de disperați de joc. Stau toată ziua. Bă, să învețe două mișcări. Nu ies afară, cred că sunt copii de 12 ani ca mine, care... Adică eu nu stau toată ziua aici. What the fuck? Eu sunt la țară acum și stau mai mult afară decât să stau ca un disperat în casă și să învăț două mișcări pe de rost. Din aia nu știu să mă joc eu bine jocul ăsta. Ca în viață. Hai că... Mai batem azi în Desperation, Population, Captation. Deci doar trebuie să-i dau un combo. Dacă nu mai mă atacați în țarul ăsta pe la spate. Dați în țarul, Dumnezeu. Ce-a fost aia? Am vrut să dau...
Da. Țânțarul doar nu... Da, cred că jocul... Știți? Cred că jocul ăsta e doar pentru disperați. Sincer, mai bine fac episoade cu altceva. Pentru că jocul ăsta în fiecare zi dai de un disperat care te bați cu cineva și intră în lupta ta. Și cam atâta. Toți sunt disperați. Face, wow, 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 gata, trebuie să înveți asta pe de rost. Da. Toți disperați. Dacă mă bat cu cineva, dacă îl bat pe ăla cu strike, nici n-are rost să mă bat cu el, frate. Că o să vină prietenul lui și o să-l ia. Și gata. Sincer, eu nici nu fac YouTube for fun. Nu joc jocul ăsta doar pentru că toți prietenii din Roblox se joacă jocul ăsta. Și da. Stăteam și mă uitam la ăsta cu Stripe care are de execution. Și mă întrebam, bă, oare copilul ăsta are măcar 9 ani? Adică, nu știu și tu. Doar stă toată ziua și face chestia asta. Mă joc de un an jumate jocul ăsta și nu m-am lăsat aproape niciodată de el și tot am execution mai puțin pentru că nu sunt disperat. Dar uită-te și tu. Mă jucam și eu cu un prieten odată și pur și simplu era un copil care, nu știu, m-a atacat pe mine și pe prietenul meu deodată. Și pur și simplu m-am întrebat, cu cine te bați, că eu nu mai înțeleg. Și a zis, you're dead left, though. Și nici nu am răspuns la întrebare. What the fuck? De ce? Care-i sensul vieții ca să fie așa de toxic? Ce-a făcut prietenul meu? E un copil pe nume Ianis. Și ce-a făcut ca să fie așa de toxic? Pur și simplu și-a dat toca și dansa acolo ca un disperat. Nu știu care
Care-i faza cu oamenii ăștia? Pur și simplu... Nu-mi place jocul ăsta. Plin de teameri, plin de disperați. Nici nu cred că o să mai fac YouTube. Tot timpul când vreau să bag pe cineva, mi-e frică să-l atac, că o să vină ratisul mai mare care are 47.000 de execution-uri și să-mi dea bucata. Am lăsat și un pic de joc într-o lună. Ultima 2 zile am văzut-o pe asta, nici nu știu cum o cheamă, nu înțeleg, Iris, nu știu cine e, o fată. Ultima dată atunci când am lăsat, când am avut mâna în gips, au avut 1000 de execution. Acum are 2000. Nu mai înțeleg viața. Și pun pariu că am zis toate astea degeaba. În toată istoria videoclipului ăsta nimeni nu se uită. Poți să jur. Deci eu fac asta degeaba. Îți văd poetă, deși... Da. Ui, băiatul ăla cu asta. Da, nu poate. Da. Da. Disperați care fac numai ce știi tu de bine. Eu... Da. Eu nu mai fac cu jocul ăsta. Și nici nu știu ce limbă e, dar...